Asistăm la lansarea rachetei Artemis II, un eveniment istoric, o altă realizare extraordinară a umanității. Totul decurge impecabil, nava spațială este propulsată cu succes, își începe deplasarea în sus, către lună, cum este normal, adoptă o traiectorie ușor înclinată, mai înclinată, până când se vede foarte clar că această traiectorie a devenit paralelă cu solul. Din acest motiv, avem și teoria că, de fapt, ea ar ateriza undeva în ocean, nici de cum pe lună.